Agenția de plăți și intervenție pentru agricultură pune la dispoziție o platformă online pentru adeverințele din sectorul zootehnic. Platforma poate fi utilizată atât de către asociațiile acreditate, cât și de către Agenția Națională pentru Zootehnie, procedura privind accesul la platformă fiind similară. Astfel, prin intermediul platformei pot fi transmise către centrele județene sau locale API adeverințele eliberate la solicitarea fermierului de către Agenția Națională de Zootehnie sau asociațiile acreditate pentru înființarea și menținerea registrului genealogic al rasei, necesare accesării schemelor de sprijin cuplat în sectorul zootehnic și măsurii 10 pachet 8 aferente cererii unice de plată în anul 2021. Începând cu data de 5 aprilie 2020, Agenția de Plăți și Intervenție pentru Agricultură pune la dispoziția Autorității Naționale pentru Agenției Naționale pentru Zootehnie și asociațiilor acreditate pentru menținerea registrului genealogic, după cum spuneam, le pune la dispoziție o platformă pe care aceștia pot încărca la solicitarea beneficiarilor adeverințe ce vor fi folosite pentru solicitarea sprijinului cuplat în sectorul zootehnic aferent cererii de plată a anului 2021. Pentru a putea accesa această platformă, atât agenția cât și asociațiile acreditate vor trebui să solicite către Agenția de Plăți și Intervenție pentru Agricultură alocarea unei user și a unei parole. Fiecare asociație acreditată pentru înființarea și menținerea registrului genealogic al rasei va solicita accesul la platforma online printr-o adresă scrisă însușită sub semnătura președintelui asociației în vederea alocării de user și parolă. Adresa va cuprinde datele de identificare ale asociației, persoana de contact, precum și specia pentru care aceasta eliberează adeverințe.